Maricica de Luiza Vlădescu. Maricica este o fetiță din grupa mică. Dimineața, ea se pregătește să plece la grădiniță. Se trezește, se îmbracă, se uită în oglindă și cântă. Mă așteaptă grădinița, ce frumoasă e fetița, cănăfior alb la ciorap, fundă roșie pe cap. Așa cântă Maricica și dă să iasă pe ușa afară, când deodată se aude strigată. Maricică, Maricică, nu pleca, ești murdărică. Maricica se întoarce. Cine mă strigă? Eu, pieptenele, nu te-ai pieptănat. Nici nu te-ai spălat, îi strigă apa din lighean. Nici cu săpunul te-ai dat, se răsucește săpunul supărat în farfurioara sa. Nici pe dinți nu te-ai spălat, spune periuța de dinți. Și pieptenele și apa și săpunul și periuța de dinți sar în sus și strigă. Întoarce-te, întoarce-te, Maricică, nu vezi că ești murdărică? Rău se supără Maricica, le scoate limba, se strâmbă și spune. Nu vreau să vorbesc cu voi, sunt supărată. Tu, apă, ești rece și odată când m-am spălat pe față mi-ai alunecat pe gât. Tu, săpunule, te bagi unde nu-ți fierbe oala. Când vreau să mă dau cu săpun numai pe frunte și pe obraj, tu mi te bagi și în urechi și în nas și în ochi. Cu pieptenele sunt supărată că mă trage de păr. Și cu tine, perie de dinți, nu vreau să vorbesc, că ai pasta amară și mă ustură limba. Să mă lăsați în pace. Maricică, Maricică, îi strigară apa, săpunul, pieptenele și periuța de dinți. Maricica se uită în oglindă și își întrebă fundița și cănăfiorii de la șosete. Sunt murdărică? Nu, îi răspund fundița și cănăfiorii. Ești gătită, draga noastră. Dar apa și săpunul spun că nu sunt spălată, pieptenele spune că nu sunt pieptănată. Vai, Maricică, îi șoptesc fundița și cănăfiorii, ce te iei după ei? Nu te vezi că ești curată, uite! Fața n-are nicio pată, nasul s-a cam murdărit că-i răcit. Părul este sub căciulă, dinții sunt pitiți în gură. Mâna vezi, mănușa are, nu-i nevoie de spălare. Așa? Da, atunci pot pleca. Și Maricica pleacă la grădiniță cântând. Mă așteaptă grădinița, ce frumoasă e fetița! La grădiniță, grupa mică a întins o horă mare. Maricica poioasă s-a prins în horă și cântă cu ceilalți copii. Coroana e rotundă, rotundă e și luna, frumoasă e și fata pe care o aleg. Maricica cântă și se învârtește în horă, dar pe ea nu alege nimeni să joace în mijlocul horei. Alege-mă și pe mine, strigă Maricica unei fetițe. Nu te aleg, că nu ești pieptănată. Alege-mă tu, strigă ea unui băiat ce se află în mijlocul horei. Nu, nu te aleg, Maricică, fiindcă ești murdărică. Ei, și? Ridică Maricica din umeri. Nu mai pot. Ia că eu mă joc cu ursulache. Plecă din horă, își ia ursulețul din dulap și se așează pe un scăunel. Își privește pe furiș mâinile și își întreabă în șoaptă fundița. Sunt eu murdărică? Nu știu, răspunse fundița. Eu văd că fața n-are nicio pată, nasul s-a cam murdărit, dar-i răcit. Taci, taci, strigă ursulețul, ești o fundiță mincinoasă, azi nu s-a spălat deloc, eu cu Maricica nu mă joc. Și ursulețul se răsucește și sare din mâinile Maricicăi. Fundița a tăcut, au tăcut și cănăfiorii, Maricica e singură și vine să plângă. Copiii se joacă și cântă. Coroana e rotundă, rotundă e și luna, frumoasă e și fata pe care o aleg. Maricica ia o păpușică, dar păpușica îi strigă. Lasă-mă în pace, îmi murdărești jochița cu mâinile murdare, lasă-mă. Începe să plângă Maricica și plânge, plânge și lacrimile îi curg și roaie pe obraz. Iar pe unde trec ele rămân dâre curate. Se frecă Maricica la o cu mâna, dar mâna e murdară de marmeladă, de ou, de plastilină și își mânjește toată fața. Râd copiii și strigă. Maricica, Maricica, noi nu vrem în grupa mică să avem o murdărică. Plecă Maricica acasă. Pieptenele, săpunul și periuța de dinți nici că se uită la ea. Alargă Maricica la apă, dar apa o stropește și o ocărăște. Nu, nu te apropia de mine, eu sunt rece, nu sunt bună. Ia săpunul, dar săpunul îi sare din mână și îi strigă. Nu te pot ajuta, am clăbuși și-ți intru în urechi și în nas și în ochi când să ia pieptenele, acesta îi strigă. Nu vreau să te ajut, ai spus că te trag de păr, periuța de dinți se tânguie și ea. Eu am pasta amară, nu pot să-ți spăl dințișorii și apoi tu te-ai supărat pe noi. Vreau să fiu curată. Copiii din grupa mică m-au gonit că-s murdărică. Ești murdărică? Se mirară pieptenele și apa, periuța și săpunul.
Parcă spuneai că fața ta n-are nicio pată. Nasul că s-a cam murdărit că-i răcit, părul e sub căciulă, dinții sunt pitiți în gură, mâna avezi, mănușa are, nu-i nevoie de spălare. Fundița îi se clătină în păr. Nu-i nevoie. Dar Maricica își scoase fundița și apă, fâș-fâș, spală fetița. Și săpunul face spumă multă, multă și o spală pe ochișori, pe obrăjori, pe urechi, pe mâini, pe gât. Pieptenele o piaptănă, periuța de dinți o spală. Tare frumoasă e acum Maricica, se uită în oglindă și râde. Mai sunt oare murdărică? Apa și săpunul, pieptenele și periuța de dinți îi cântă. Maricică, Maricică, nu mai ești o murdărică, ești o fată curățică, cum sunt toți din grupa mică!